place. Adică noi ne prezentăm și spunem un lucru care ne place. Eu sunt Anisia și îmi place să cânt. Eu sunt Sharon și îmi place sportul. Eu sunt Tina și îmi place muzica. Eu sunt Cristina și îmi place desenul. Eu sunt Lilia și îmi place să dansez. Eu sunt Tina și îmi place pictura. Eu sunt Stefania și îmi place să spun. Eu sunt Andreea și îmi place engleză. Eu sunt Teodora și îmi place română. Eu sunt Temă și îmi place să desenez. Eu sunt Ramona și îmi place să cânt. Eu sunt Vladimir și îmi place să mă joc. Eu sunt Vlad și îmi place greaua. Eu sunt Alex și îmi place să spun muzică. Eu sunt Răzvan și îmi place desenul. Eu sunt Alin și îmi plac jocurile online. Eu sunt David și îmi place sportul. Eu sunt Andrei și îmi place sportul. Eu sunt David și îmi place muzica, în special gitară. Eu sunt Dana și îmi place sportul. Eu sunt Florin și îmi place vacanțe. Eu sunt Maria și îmi place matematică. Eu sunt Maria și îmi place să ascult muzică. Eu sunt Stefania și îmi place muzica. Eu sunt Stefania și îmi place sportul. Eu sunt Alexandra și îmi place să desenez. Eu sunt Viviana și îmi place sport. Eu sunt Doamne și îmi place. Eu sunt Alexandra și îmi place animale. Eu sunt Viana și îmi place animale. Acum ne putem să cântăm. Da, tot încet. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2 și 8 în 3. Da. Ok, mare bine. 1 vine aici. 1, așa, foarte. 2 vine aici. Așa? Și 3 vine aici. Așa. Și stați? Înșireți iar. Spate în spate. Adică spate. Cred că nu auziți ce spune Anisia. Deci, jucăm prăjitura. Ce vă place mai mult? Lapte sau ciocolată? Ciocolată. Ok, voi sunteți ciocolată. Voi lapte, vanilie? Vanilie. Ok. Și voi ziceți ceva. Ok. Ok. Caramel? Caramel, vanilie și ciocolată. Ok. Când zic vanilie, grupa de la vanilie se lasă jos. Veniți mai în față ca să aibă loc. Și voi. Așa. Ciocolată. Ciocolată. Vanilie. Caramel. Așa. Când zic prăjitura, cei de sus se lasă jos, cei de jos, sus. Vanilie. Caramel. Prăjitura. Ok. Ați înțeles cum se joacă, da? Da. Ok, sus toți. Hai. Așa. Caramel. Vanilie. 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 Caramel. Ciocolată. Ciocolată. Caramel. Vanilie. Ciocolată. Caramel. Ciocolată. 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 Caramel. Vanilie. Prăjitura. Ciocolată. Caramel. Prăjitura. Așa. Mai puneți niște reguli? Da. Cei care... Bine. Când sunteți sus și zic prăjitura și nu vă lăsați jos, sau jos și nu vă ridicați, vine lângă mine și primește o pedeapsă de la ceilalți. Ok. Vanilie. Ciocolată. Caramel. Ciocolată. Vanilie. Prăjitura. Caramel.
caramel, vanilie, ciocolată, vanilie, caramel, prăjitura. Așa. Dați voi o pedeapsă? Nu, nu, nu. Să danseze ca cum stai. Știu eu ce să facă. Să încerce să-și muște nasul. Ok, hai. Încearcă să-ți muști nasul. Faci așa. Ok, hai, du-te înapoi. Așa. Caramel, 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 vanilie, ciocolată. Vanilie, vanilie, caramel, ciocolată, vanilie, prăjitura. Caramel, vanilie, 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 vanilie. Ciocolată, ciocolată, caramel, vanilie, ciocolată, prăjitura. V-ați plictisit? Nu. Ok, mai facem de 2 ori și trecem la joc. Ok. Ciocolată, vanilie, caramel, caramel, vanilie, ciocolată, vanilie. Hai, parcă. Hai. 1 plus 1. 3. Ce pedeapsă să-i dă? 5 să ai pe picior în timp ce te mângâi pe burtă și îți faci capul. Bine. Dar ți se înseamnă asta? Ia-i. Așa. Jucăm altceva. Ok. Toți de la 5-a în partea asta până la scaun. Adică și a 8-a în partea asta. Hai că merge. Așa, jucăm capitane. Noi suntem capitanii. Voi vreți să treceți marea noastră. O știu. Ziceți, capitane, putem trece marea noastră. Nu, nu mi-a plăcut cum a zis. Capitane, putem trece marea ta? Da, dacă... Dar să nu picior? Da, dacă mergeți în mersul piticului până în partea asta. Capitane, putem trece marea ta? Nu. Da. Da, dacă faceți și genul textul.
doi. Da, dacă mergeți ca o pisicuță. V-ați plictisit de asta? Nu! Da, dacă ne ocoliți în șir indian. Adică voi să fiți în șir indian și noi să ne ocoliți pe eu stau prin joc și tu o dai din mână în mână, da? Nu aruncați. Și eu zic tic-tac, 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 tic-tac. Ce să-i facem cu cei care? Să-l punem! 5 flotări! Să-l punem flotări! Lasă-mă și să ține flotări, frate! Să-și fără capra! Da! Să întâlniți voi! Adică o pedeapsă pentru cei care... Să sarcă! Trebuie să punem... Să sarcă pe asta și cineva! La mâna! Să nu te individual! Maria, por ejemplo, cei care explodează stau jos. Da! Așa. Jos! Bun! Bine, stai picioare! Tic-tac, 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 cum? Dacă stau jos, mai apoi să mai joacă niște. Celălalt, dacă tu ai bomba, când trebuie să-i dai ei, nu adică nu o arunci. I-o dai în mână. Și dacă, să zicem, stă și ea jos, și ea jos, stați un pic jos. Sau și tu jos, să fac. Și asta e la tine. Trebuie să alergi pe după ele până la ea. Așa. Acum voi ridicați. Vrea cineva să stai în mijloc? Eu!
Cei care